Bine v-am găsit, vă invit să urmăriți Lumea Religioasă, o emisiune de actualitate și perspective religioase. Un scriitor egiptean islamist care locuiește în Suedia a depus o cerere la poliție cerând un permis pentru a organiza o demonstrație în fața ambasadei Israelului, în cursul căreia ar vrea să incendieze o Biblie. După ce a aflat despre cerere, Israelul a cerut oficial Suediei să nu permită potențialului demonstrant să-și îndeplinească planurile. Care a fost răspunsul Suediei, vă spunem peste câteva momente și tot astăzi vă spunem despre fundașul Ivan Provorov de la Philadelphia Flyers din Statele Unite ale Americii, care a refuzat să poarte un tricou în culorile LGBT înainte de partida pe care clubul său a disputat-o în cel mai puternic campionat de hockey din lume. Rămâneți cu noi, începem! Un scriitor egiptean islamist care locuiește în Suedia a depus săptămâna trecută o cerere la poliție cerând un permis pentru a organiza o demonstrație în fața ambasadei Israelului, în cursul căreia intenționa să incendieze o Biblie. Deci o astfel de cerere, care a fost răspunsul și ce discuții a declanșat acest episod straniu, vă spune Cristian Dobra, care a urmărit acest subiect. Bine ați revenit la Lumea Religioasă! Bine v-am regăsit! Ce se știe despre acest bărbat? Știm că este un bărbat islamic de 34 de ani care a depus o cerere formală la poliția din Stockholm pentru a cere un permis ca să ardă o Biblie în fața ambasadei Israelului. El a declarat unui ziar local că de la moscheea locală și de la comunitatea islamică locală a fost contactat și s-a cerut să renunțe la această cerere pentru că e ceva nebunesc. Și chiar el spune, zice, eu știu că este o prostie ceea ce fac eu, dar cum trăim timpuri prostești, citesc cuvintele lui, zice că toate este nevoie de acțiuni prostești ca să atragă atenția lumii. Zice, nici mie, nici eu nu sunt comod cu arderea unei Biblii, mi se pare ceva nepotrivit, dar zice, n-am încotro, cum creștinii ard Coranuri, atunci și noi ardem Biblii. S-a referit, s-a referit la un episod specific, de ce a făcut totuși o asemenea cerere? Da, există un partid naționalist în Danemarca, al cărui lider a ars Coranuri și prin 2019 în Danemarca și acum în Suedia, în fața ambasadei Turciei și în fața unei moschei, în protest pentru impedimentele pe care le pun turcii la aderarea Suediei la NATO. Nu știm exact ce legătură are Coranul cu NATO, dar asta a fost metoda lui, un partid de extremă dreapta care încearcă să atragă atenția populației, alegătorilor în felul acesta. Comunitatea islamică din Stockholm sunt destul de liniștiți, ce am văzut eu interviuri cu ei, s-au arătat destul de toleranți și de liniștiți, au spus majoritatea oamenilor aici ne avem foarte bine cu ei, sunt câțiva care fac treaba asta, nu înseamnă că suedezii sunt împotriva noastră. Dar acest bărbat de 34 de ani s-a gândit să facă și el opusul. A fost întrebat de ce în fața ambasadei Israelului, pentru că evrei sunt și o minoritate, la fel ca voi, islamici în Suedia. Și el a zis, n-am nimic cu evreii din Suedia, ci am ales Israelul pentru că Israelul a bombardat pe palestinieni și îi maltratează și atunci ca să găsească un obiect al protestului său, a găsit ambasada Israelului. Iar Israelul a solicitat Suediei să nu permită un asemenea incident. Care a fost răspunsul Suediei?
Autoritățile suedeze nu sunt comode, sunt chiar împotriva arderii și a Coranului și a Bibliei și a Torei și a oricărui fel de simbol care pentru alții este important, dar în același timp spun ei, în Suedia se apără libertatea de exprimare. Și dacă cineva vrea să se exprime în felul acesta, chiar dacă ni se pare inestetic, imoral, dar nu este împotriva legii și atunci îi se va da permisiune. Se pare că și acest bărbat a primit aprobarea, însă poliția a retras-o pentru că nu l-a mai găsit. După ce a făcut cererea, când au vrut să-l contacteze ca să-i dea aprobarea, nu s-a mai prezentat, n-a mai fost de găsit nici la adresa respectivă, drept pentru care au retras aprobarea și au considerat-o ca fiind o cerere neserioasă, spun autoritățile locale. Da, concluzia, așa cum spuneai, concluzia autorităților a fost că solicitantul, mă rog, nu era serios în demersul lui. Cum explicăm totuși că ambele țări par să-l fi luat în serios? Spuneam, Israelul a cerut oficial Suediei să intervină. Există declarații, comentarii în presă pe marginea acestui incident? Ce se discută? Este o chestiune serioasă, pentru că chiar dacă în Europa, slavă Domnului, nu avem legi împotriva blasfemiei care să penalizeze declarații sau acțiuni care ofensează pe alții, totuși, societatea occidentală este sensibilă față de sensibilitățile anumitor grupuri, cum ar fi islamicii sau evrei. Și cum presa a luat în serios aceste acțiuni, atât ale partidului danez și ale liderului lor care au ars Coranul în Suedia, chiar dacă nu a fost ceva multitudinar. Au fost câteva persoane strânse acolo într-un loc acordonat de poliție. Dar totuși este un gest care impactează cel puțin mass media. În cazul acestui bărbat, normal că poliția trebuie să anunțe ambasada Israelului că va avea loc o manifestație, nu se știe de câte persoane, iar Israelul, în mod natural, a cerut să fie interzisă, la fel cum au cerut și moscheea în fața căreia s-a ars un Coran. Dar legile sunt legi și au fost avertizați. Vedeți că se va întâmpla lucrul acesta. Apoi, cum bărbatul respectiv, probabil că a avut un strop de conștiință, a fost convins de către coreligionarii săi să renunțe la această acțiune, a dispărut din scenă, lucrurile s-au stins. A mai apărut pe câteva site-uri comentarii în România, în Suedia, unul în engleză, care vorbesc despre această curiozitate. Totuși, este o modă, un mod de protest necinstit, zic eu, și indecent. Adică Da. una este să apari în fața ambasadei Israelului cu niște pancarte, să spui, opriți bombardamentele împotriva palestinienilor, care este tot dreptul tău și datoria ta de cetățean al acestei luni, și alta este să-i ataci pe oameni în astfel de aspecte sensibile ale spiritualității lor, care nu au nicio legătură cu politica și cu toate aceste interese partidiste. Da, aș vrea să ne uităm puțin și pe declarația, să zicem, guvernului suedez, care a subliniat și spune că, deși este îngrozit de arderea oricăror texte religioase, nu poate constrânge libertatea de exprimare, deoarece instanțele sale sunt independente. Bun, e de înțeles, totuși, cât de departe poate merge acest argument al libertății de exprimare? Ce facem cu sacrul? Aceasta fiind întrebarea, aș vrea să o adresez și invitatului meu din studio, pastorului Lucian Floricel. Bine ați revenit la Lumea Religioasă. Bine Ce v-am părere regăsit. aveți, în primul rând, despre incident și, în al doilea rând, cât de departe putem merge și se poate merge în numele libertății de exprimare? În primul rând, ar trebui să observăm că, totuși, aspectele spirituale religioase sunt foarte sensibile. Oricât de mult am considerat că sunt de domeniul trecutului sau trăind într-o perioadă progresistă
aspectele religioase sunt marginale, în realitate sensibilitățile religioase sunt încă foarte puternice și cu siguranță că vor rămâne. Este suficient să vină cineva cu o acțiune care este irațională, nu are nicio logică și în felul acesta să se strânească o adevărată furtună. Să nu uităm că acest mic incident de ardere a Coranului de câțiva naționaliști în Suedia a determinat președintele uneia dintre cele mai puternice țări NATO, este vorba de Turcia cu 85 de milioane de locuitori, să spună, acesta este argumentul că noi nu vom fi de acord ca Suedia să intre în NATO. Vă dați seama ce sensibilități pornesc de aici? În ce privește cel de-al doilea aspect, cu privire la faptul că judecătorii sunt independenți și legile nu pot să limiteze aceste acțiuni, este o linie foarte sensibilă peste care se trece sau peste care nu se trece. Pentru că, până la urmă, trebuie să fie respectate niște drepturi. Iar aceste drepturi țin și de sensibilitățile religioase, dar în același timp drepturile acestea sunt și cu privire la opinie, la dreptul de a te exprima liber. Din păcate, nu cred că va exista un timp în care să fie o lege care să poată să rezolve în mod absolut problema aceasta, pentru că în om este tendința de a trece de fiecare dată dincolo de limitele unei legi. Cristian Dobra, cum vezi această chestiune a libertății de exprimare, cât de departe se poate merge, ce facem cu sacrul atunci când, iată, el este atacat? Da, noi am mai discutat la alte emisiuni despre așa numite legi ale blasfemiei. Când se trece acest prag, se trece o limită foarte periculoasă. Pentru că ceea ce pentru mine este sacru, pentru altcineva este un lucru banal. Adică, sincer fiind, când aud că a fost ars un Coran, spun un lucru urât, dar nu mă afectează sufletește. În schimb, când aud sau văd că cineva arde o Biblie, mă doare. Asta se întâmplă și de partea cealaltă, dar nu pot să, cum spunea foarte bine și pastorul Floricel, nu există o lege care să împace pe toată lumea și să respecte și libertatea de exprimare. Aici în Spania au fost vremuri în care nu puteai încălca sensibilitatea. De exemplu, să-ți repar gardul duminică era un atac asupra sensibilității catolicilor. Trebuia să vii cu o autorizație scrisă de la preot că ai fost la slujbă și că îți dă voie să-ți repari gardul în duminică. Se poate ajunge și aici, dacă începem, n-ai voie să vorbești împotriva Coranului sau Bibliei, n-ai voie să rupi o pagină sau să-i faci un semn. Până la urmă, e posibil să se ajungă la extreme inimaginabile. Drept pentru care societățile occidentale s-au ajuns la concluzia că cea mai sănătoasă starea lucrurilor este să lași pe oameni să se exprime liber atâta timp cât nu fac rău fizic sau nu incită la ură sau la violență împotriva unui grup. Și cred că datoria nu este a poliției să frâneze pe unii și pe alții în dreptul lor de exprimare, ci datoria este a noastră, a tuturor, să le dăm de înțeles celor care ies din limitele decenței că nu vom mai privi posturile lor de televiziune, nu vom mai citi ziarele lor sau site-urile lor, dar eu continuă pe linia aceasta. Pentru că până la urmă eu fac pentru un public și dacă există public pentru astfel de manifestări indecente, vor exista și manifestările mai departe. Mulțumesc mult, Cristian Dobra, pentru astăzi. Ne vedem și mâine la aceeași oră. Mulțumim mult! Iar noi schimbăm registrul și știrea. Fundașul Ivan Provorov de la Philadelphia Flyers din Statele Unite ale Americii a refuzat să poarte un tricou în culorile LGBT înainte de partida pe care clubul său a disputat-o în cel mai puternic campionat de hockey din lume. El a motivat că, din respect pentru credința sa ortodoxă, nu poate promova homosexualitatea. Despre reacțiile stârnite de atitudinea sa, vă spunem chiar acum, ne conectăm prin Skype cu pastorul Benone Lupu. Bine ați revenit la Lumea Religioasă! Ciao, bine v-am găsit! Ne puteți oferi mai multe detalii despre acest incident, despre meciul în care, iată, i s-a cerut, nu doar lui, i s-a cerut tuturor jucătorilor să poarte însemnele comunității LGBT. Deci, meciul realizat de Philadelphia Flyers cu Anaheim Ducks
a fost câștigat de Filadelfia. Iată că a fost de bun augur poziția lui Ivan Provorov. Gluma rămâne deoparte, dar situația a fost destul de serioasă și a creat o criză în mijlocul echipei, a antrenorilor și chiar în mijlocul Ligii Naționale de Hockey. Așa cum spuneai tu, Liga Națională de Hockey este campionatul cel mai important din lume, reunește 32 de echipe și acestea în fiecare an își dispută locul întâi, cupa câștigătoare și ierarhia în lumea hockey-ului. Ivan a refuzat să poarte tricoul cu culorile curcubeului, în simbolul comunității LGBT, așa cum spuneai, întrucât credința sa ortodoxă nu-i permite să promoveze lumea homosexuală. Cum a formulat el răspunsul și cum apreciezi acest răspuns? Răspunsul, n-am înțeles foarte bine întrebarea, am auzit destul de slab, dacă poți să repeți. Cum a formulat Ivan Provorov răspunsul lui și cum apreciezi acest răspuns? Deci Ivan a spus foarte clar, eu respect pe toți, respect alegerile fiecăruia, alegerea mea este să rămân fidel mie însumi și religiei mele. Deci a spus câteva cuvinte fără să atace colegii care purtau tricoul acesta, spunând că eu sunt coerent cu mine însumi și cu credința mea. Cum a reacționat clubul și care sunt sau care au fost dezbaterile pe marginea acestui incident? Au fost trei nivele de reacție imediate. Primul, clubul care a susținut direct și evident imediat comunitatea LGBT, spunând că noi suntem pro-LGBT, susținem fără rezervă comunitatea LGBT. A fost o declarație publică, însă imediat a venit declarația din partea Ligii Naționale a Hockey-ului, care a fost mai lejeră, oarecum ca să tamponeze situația, și ei spun în declarația aceasta din partea Liga Națională, noi nu putem obliga pe nimeni, judecătorii sunt liberi să nu participe la încălzire, deci să uităm că Ivan nu a purtat tricoul înaintea partidei, deci în timpul încălzirii, deci sunt liberi și Liga invită toate cluburile să ofere ocazii pentru toți să participe la evenimentul acesta sportiv. Deci o declarație de tamponare, nici de o parte, nici de alta. Interesantă este declarația antrenorului, care este de origine italiană, John Tortorella, este de undeva din Potența, a emigrat în America prin anii 69. Probabil că gândirea tradițională creștină l-a ajutat să rămână pe poziția care o are. El spune, îl apără pe Ivan și spune, jucătorul are dreptul să fie credincios lui însuși și religiei sale. Acest lucru eu îl respect la Pavi, face referire la Ivan. Deci antrenorul respectă poziția fermă, coerentă a jucătorului. Deci, da, de o parte este clubul care este fără rezervă, de altă parte este antrenorul care îl susține pe jucător. Ce putem spune despre faptul că vorbim practic despre obligativitatea de a face un lucru împotriva conștiinței tale într-un domeniu în care te afli, cum în cazul lui este sportul? La ce să ne așteptăm mai departe? Unde va merge toată această situație? Aș vrea să-l întreb și pe pastorul Lucian Floricel și apoi revin cu întrebarea Benone Lupu. Ce părere aveți de tot acest incident, de poziția jucătorului și, nu în ultimul rând, despre această obligativitate de a face un lucru împotriva conștiinței sale sau pur și simplu să-l faci, să fii obligat? Din păcate, nu este prima dată și se pare că nu va fi nici ultima dată când cineva este cumva obligat de context, obligat de cei din jurul lui, de o societate foarte gălăgioasă, să facă ceva ce este împotriva conștiinței lui. Ce este de apreciat este că acest jucător, Ivan, chiar dacă este de origine rusă și în contextul războiului nu avem o simpatie deosebită pentru partea aceasta a Europei... Au fost și voști care au spus să plece în țara lui, adică da, unii n-au primit-o foarte bine. Tocmai de asta am
subliniat acest lucru. Totuși, el și-a respectat convingerile religioase pe care le are și convingerile personale. Nu trebuie să fie neapărat convingeri religioase. Dar iată că el a vorbit de convingerile lui religioase. Apoi, este surprinzătoare agresivitatea cu care comunitatea LGBT din Statele Unite ale Americii, prin diverse personalități cunoscute, a intervenit în, hai să-i spunem, scandalul acesta mediatic și au cerut chiar scoaterea lui din lot, să nu mai joace niciodată în Statele Unite ale Americii. Și se uită un lucru, și anume că este un principiu fundamental în Constituția Americană, și anume ca libertățile niciunui om să nu fie încălcate. Și iată că ajungem la un lucru pe care noi l-am mai discutat în alte ocazii, că libertățile tale îmi încalcă libertățile mele. Dacă totuși vrei ca eu să respect libertățile tale, respectă-le și tu pe ale mele. Cred că aici este punctul dureros la care s-a ajuns în societatea occidentală, și vorbeam și puțin mai devreme despre lucrul acesta. Este o linie atât de sensibilă pe care unii dintre noi nu o mai văd. Trec dincolo de ea și încalcă drepturile celorlalți, având convingerea că lucrul acesta este cel mai bun. Banana Lupu, putem anticipa la ce ne așteptăm pe viitor? Iată, noi tot dăm la lumea religioasă tot felul de astfel de situații. Există, după cum observ, o schimbare de percepție. Orice eveniment, orice concepție are promotori, cei care o practică, are susținători activi sau pasivi, are opozitori sau are indiferenți. Lucrul acesta este valabil și pentru comunitatea LGBT, sunt practicanți, sunt susținători și opozanți. Cu acum 20 de ani în urmă, 30 de ani în urmă, numărul opozanților era important, era evident. Cu trecerea timpului să se observă o schimbare, și datorită lobby-ului care se face, datorită intervențiilor autorităților politice, religioase, tot mai prezente și tot mai multe, acum aproape că numărul opozanților tinde spre zero. Toată lumea este de acord, tolerantă, cum spunea și domnul președinte cu ocazia săptămânii de rugăciune, zilei de rugăciune, că toți sunt acceptați, diferiți, sunt buni. Iată că lucrurile care mai înainte erau anormale, acum intră în normalitate. Lucrul acesta nu cred că este bine pentru timpurile pe care trăim, pentru societatea pe care trăim, și din păcate, cum spunea și Lucian, probabil că libertățile noastre vor deranja pe alții și va trebui să decidem. Găsim. Sigur că da. Să găsim o formă. Aș vrea foarte mult să-ți mulțumesc pentru că astăzi ai fost alături de noi. Ne vedem și cu alte știri în alte emisiuni. Mulțumim. Drag, da. Și mergem mai departe și ne întrebăm, oare este adevărat sau sunt doar zvonuri? Crăciunul și Paștele vor fi șterse din calendar din calendarul unei universități de top din Londra. Anterior, Oxford și Cambridge au procedat la fel. Ne spune mai multe Giuliano Enache. Cuvintele post și paște au fost anulate de o universitate de top din Marea Britanie, în încercarea de a elimina terminologia creștină. Acest demers este calificat de critici drept o mișcare de marcare a unei virtuții fără sens, scrie ziarul The Telegraph. Descrisă drept cea mai recentă mișcare de către o universitate trezită, London School of Economics a luat decizia de a revizui trei termeni folosiți în terminologia universității în dorința de a deveni o instituție internațională. În prezent, structura de școlarizare a universității constă în modulul Mihail, vacanța de Crăciun, modulul postului mare, vacanța de Paște, modulul de vară și vacanța de vară. Acesta este format replicat de alte instituții istorice, inclusiv Cambridge și Oxford, la care LSE este acum pregătită să renunțe, eliminând tradiția în favoarea unei rebranduiri. Fondată în anul 1895, London School of Economics este renumită pentru statutul său de instituție globală de top specializată în științe sociale. Acum, termenii reinventației universității sunt gata să se alinieze cu angajamentul global, potrivit unui purtător de cuvânt. LSE
a adăugat: aceste nume noi folosesc o terminologie accesibilă și recunoscută pe scară largă și reflectă de asemenea natura internațională a comunității noastre și angajamentul nostru global. Începând de anul viitor, modulul Mihail va fi redenumit modulul de toamnă. Crăciunul urmează să schimbe denumirea în vacanța de iarnă, modulul postului mare se va numi semestrul de iarnă, iar vacanța de Paște își va schimba numele în vacanța de primăvară. Acest demers vine în timp ce Toby Young, secretarul general al Uniunii pentru Libertatea de Expresie, a spus: dacă acesta ar fi un efort de a seculariza LSA, aș fi înțelegător. Dar, în realitate, reflectă faptul că LSA, la fel ca majoritatea universităților britanice, este sub influența unui nou cult religios auto-intitulat Biserica Woke, care este mult mai dogmatic decât creștinismul. Biserica Woke declară că este angajată în distrugerea rasismului, patriarhiei și heteronormativității. Pe de altă parte, religia națională originală consideră că mișcarea Woke are toate trăsăturile unei religii fără Dumnezeu, menite să răstoarne întreaga rânduială firească a lumii întemeiate pe creștinism, să fărâmițeze societatea și să o transforme într-o masă amorfă, în care unicitățile se topesc și diferențele reale au menirea de a distruge familia și ierarhiile. Acestea sunt intențiile. De asemenea, universitatea își dorește înlocuirea cuvântului director cu președinte și vicerector pentru a se alinia cu partenerii internaționali și pentru a permite personalului și studenților să înțeleagă clar posturile de conducere. Simon Calvert, director adjunct la The Christian Institute, a declarat pentru The Telegraph: am avertizat de ani de zile că creștinii încep să fie marginalizați, dar problema se înrăutățește. Creștinii și cei cu păreri tradiționale se trezesc adesea reduși la tăcere sau agresați. Este deosebit de ironic când acest lucru se întâmplă în instituții care au fost fondate inițial pe principiile creștine și de către binefăcători creștini. Așadar, această decizie LSA de a redenumi termenii academici tradiționali prin eliminarea referințelor la calendarul bisericii este mai mult un nonsens al unei așa zise virtuții care aduce în discuție excluderea în numele incluziunii. Repet, excluderea în numele incluziunii, relatează Simon Calvert, directorul adjunct al The Institute Christian. Revin la știrea aceasta, ce ne spune despre tendințele lumii religioase? Ștergerea diferențelor dintre religii, un amestec, așa cum iată apare și această nouă religie, religia trezirii, cum este numită, o religie în realitate fără Dumnezeu, în care omul este în centru, ștergerea individualității, până la urmă să se ajungă la o masă amorfă, ușor de manevrat, de condus. De fapt, aceasta a fost dorința dintotdeauna a liderilor lumii și iată că asistăm la un timp în care se întâmplă chiar sub ochii noștri ceea ce și-au dorit. E trist. Este trist. Până unde se va ajunge? Și din păcate, cei care conduc acest marș vesel, triumfător spre nimic, sunt chiar creștinii. Până unde se va ajunge? Cât de departe? Foarte departe. Foarte departe. Vreau să vă mulțumesc mult pentru că astăzi ați fost aici la Lumea Religioasă. Vă aștept și cu altă ocazie. Mulțumesc. Aici se încheie emisiunea de astăzi. Eu sunt Beatrice Lospa. Vă mulțumesc că ne urmăriți. Toate bune vă dorim.